Salut, eu sunt Sherry, iar ea este Magda. Suntem live. Băi, muzica dinăuntru e prea tare ca să ne auzi și conexiunea e foarte slabă, da? Noi suntem afară, ne distrăm and daily vlogging stuff. Iar e un cocktail dubios. E bun. N-aș da 10 lei pe dai bun. Au venit, mă. E atât de slabă conexiunea că n-avem pe nimeni pe live. A, gata. Tot e slabă. Bună! Ești bine făcut. Ce? Salutări din România! Andreea Izabela Trăiră din Scoția, ce zici? Am standere. Bună, Lorena Francis! Suntem gols. Cred că ea nu sunt de-aia rău, poate. Noi sprijinim acum... Nu de pe... Dă-și-mi... Bă! Hai, man! Îți fac promovare în 4 clipuri. În 4 clipuri. Să puțin că vorbeam ceva, cum trebuie să putem să... La principiu... Da? Nu? Bă, oricum ăștia n-au nimic, fiindcă... Nu? Despre? Legat de Muie. Bine. Da, promit. Te iubesc. Dar fac ce să-i... Nu știm numele de site-ul, că n-au... Ocupați-vă pe gură timp de 30 de secunde. Ai o chestie care se cheamă... Sherry, aprinde țigarda. Bă, ți-i rușine să spui că fumezi? Hidden Wiki. Are linkuri acolo cu mai multe portale către site-ul ca să cumperați. Bă, să numere 1 până la 30. Dar vezi că nu mă mai pot. Stai! Păi nu, să numărați... Stai! Și fii atent. Ah, nu! 3, 2, 1 și... Care Andrei mi-a spus? Ca să ajungi... Te-ai cuat în campul... Am mă în pula mea! Dar vreau să-i dau păr mai călă. Ce fain se machiază, mă, Ca să asta. ajungi pe un site cu Snap Films, de exemplu. Trebuie să intri pe un site de porno mai ascuns, care m-ai și dat. După aia să ajungi pe site-ul ăla cu pornografie de copii. După aia toate câte față așa, până nu și-a fine de-astea, gen. O, frate, altă treabă nu ai decât să-mi faci poftă de o bere rece. Nu-i berea mea, că nu-mi dă alcool, că se complică. De asta ai intrat pe deep web, de fapt. Și până la urmă ajungi să poți să cumperi. Deci, oamenii sună cu ascuns și dau pauză la live pentru că sună cu ascuns, and that's just fucked up, da. Na. Da, sunt tu, gen... Salută, franceză! Da, certificate. Despart de tine! De ce? Ești așa cute. De ce să mă depus cute? Pot să mă dau, să fac un buletin ca să intru la pe papșe. Deci să fiu eu la cunoaște. Pupo cu limba. Gata. Oare, ascultă puțin. Magda! Nu te pus acolo, ca pe ochi. Și zici, bă, voi să se uitați la secțiune de comentarii, sună poliție, după aia îți dă unul mesaj, acolo să fie căsuță de ceată ceva. Nu știu ce a fost pe creanul, camera ta, care nu că nu există un cod, în fața ta, zice, bă, ai grijă, ce faci să știu... Bă, și mă văd mă la subscribe. Poți cu toți prietenii tăi, pisica pe care a avut-o acum ceva multe și nu mai moartă, și fac tot ăștia, știi? După aia zice, tai să iei degete, am întâlnit pe geam și... Nici o pulă, și dacă te-a atins pe aceea te putem gure.
Mamă, cum pun? Poți să pun de-aia? Tu cum pui? Fix de de-aia. Trebuie să fii foarte anonim, de să nu comentezi la nimeni nimic. La iPhone-ul poți să pun fix. Nu te poate nimeni, e o mare. 5, 6, 9. Social weight. Păi asta se face update-ul ăsta. Da, vreau să vă duceam să-i ieri, cât am avut ieri. Ideea e ca să nu te mergi. Ureci pe Magda. Hai mă! Ce nu mai apar comentarii? Ia-ți browser. Da, apare. Aba nu mai am comentarii. Nu, chiar nu mă apar comentarii. Rip comentarii. Dar n-apar nici emoții aia pe ecran. Serios. Nu e nici mai foarte interesant să te faci decât de mișto pe care te-o faci. Toate la pericolare. Deci ca și cum să nu-i fac să nu... Da, adică tu de ăștia Să mă cumpără pupe droguri. frunte. Da, cocaine. Nu mai cumpără. Nu, să iau de jocul de... Suntem din nou live pe Facebook, puteți să ne vedeți acum. 1100 de oameni se uită la noi, adică la mine și la tipa asta. De ce? Why? De ce ați face asta? De ce nu suntem interesanți? Da, dar nu suntem interesanți. Sunteți de căcat. De cine e de căcat, Matei? Maia. Maia. Maia hi. Taci. Îmi pare rău. Mai mult reacția ta a stricat tot. Eu hai să plecăm de mult. Bă, chiar ai de căcat. Nu mai avem comentarii. Da, fiecare de căcat. Uite, Magda aici, pe mai care. Nu mai e pe care. Te-a dorit? N-a căzut din cer. Ok, având în vedere că nu mai avem comentarii, o să oprim mai pe aici. Cred că sunt... Ce până pe serii. Și poți să-i Magda că nu știe să opresc live-ul.